Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou episod. Să vorbim că este totuși 1 noaptea. What? Și am o întrebare bombă pentru care unii nu vă veți aștepta. Ați vrea să mă put de Undertale? Știu că e ciudat și că se pare să... Nu ai cum. Am cum ce o să fac. Nu ai cum să joc. De ce? E cu bani. Eu nu știu că poate el de pe un site piratat. De ce? Bun, va juca și Ultimate Mangle. Normal, nu cred că e tot aparat. E o legendă. Cine zice? Mamă. Am aici câțiva căluți. Și calul lui Alegigel. Să curg ceva. Da, nu, este bine. Da, nu. Nu mă cheamă Ale, dar mă cheamă Alexandra. La toată lumea spune Ale. Mă cheamă puțin cur. Divo. Oh, yeah! Cine știe pe matadorul ăla? Merton. Merton. Ăla din Undertale. Cred că tot pronunțăm așa. Deci m-am făcut ping lag. Sau zi nimic. Pic de lag cu jocul. Și apropo. E o furtună groaznică și probabil că voi ceilalți nu veți primi video prea curând. Totuși filmez la un noapte și probabil cu voi. Mama voastră nu vă lasă să faceți video. Da, noi facem ce vrem aproape. O pe Vulpita Mangle acolo. Am făcut un azil pentru ăștia villageri. Pot să zic așa. Și ce pot să zic, n-a ieșit rău. E tricolor, dar ok. Vreau să vă... Totuși întiați la auzi la ea. Du-te să vezi surpriza din casa ta. Ok, nu voi face un video nou, dar în acest video va apărea la început intrul meu. Probabil că voi vă veți da seama pentru puțin. Păi nu poți, nu mai spawnează Herobrine, poți îmblânzi. Da, dar tu ești acasă? Da, pe tine. Nu la mine, la tine. Nu dispărut. Am cadou pentru tine, la tine acasă. Ai, mam! Scuzați-mă, uneori uit când filmez sau nu. Bune? Unde ești? Ăla era un cal de-al meu. De unde l-ai luat? De afară. Dar nu ești nebun să-mi dai de ea în casă, nu? Pe care? Nu știu nimic. Te urăsc. Te iubesc. Uite boschetar la ușa ta. 2, 3, 4. Nu mai spawna. Nimic. Mă duc pe față. Mă plictisi. Vreau să fac ceva. Damn, headshot. Și mai am o întrebare pentru voi. Știți jocul Team Fortress? Ați vrea să filmez așa într-o
zi, poate, și să vă arăt. Da, pizza Mangle enorm. Am văzut-o azi cum joacă. Deci, Mai tare ca tine, da? Da? eu măcar pot să bat pe cineva, tu îi dai numai... Și ce? Eu mă dau șmecher la Team Fortress, că tu ești nob la Team Fortress. Ce? Pe mine nu prea mă interesează abonații, deși îmi plac, dar eu fac videourile din plăcerea mea, nu vreau să mă dau șmecher printre alții și să-i zic la neacostică, uite la mine câți abonații am eu. Nu de asta fac eu videouri. În schimbul, păi cam da, vrei să-l întreci din câte știu eu, vrei să-l întreci pe Gamer Zombie. Nu, adică ce... Ești nebun la cap. Dacă am să-l ajung pe Gamer Zombie, curios nu fac treabă set. Legătură cu Team Fortress. E un joc super șmecher. Cei care nu știu, probabil că ce o să zică în comentarii, ce de joc sau ceva de genul, da? Cei care știu jocul, poate că mă zice ori tare, ori nu. Eu zic că e tare, că la urma urmei you're a sucker. Get wrecked. Ok. Trebuie să plimbăm cu camionul. Hai, salut, Fred. Yes! Ah! Da. Headshot, trec. Headshot, trec. Dead. Kill. Mi-am acum ăsta cu de headshot și kill-uri. Ne bat cu corpurile pe creativ, nici măcar n-are logică, da. Zbă, model, eu. Aș vrea să ne jucăm survival games, dar nu prea mai am timp și mai trebuie să bag și intro-ul. Dă-mi mine. Știi că nu poți trage în mine nici în tine, da? Dacă aș trage în tine, are și ură. Eu dau... Uite, dacă dau un cap. Vezi?
un cal. De mine? Hai că mi-ai dat în mână jos. You're right in the air. Stai puțin. Un cal... Ai furat tot ca ischeletez. Fă un cal de aici care... Nu putem. Ia. Speed, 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 speed. Să nu fac că n-ai nevoie de asta. Nu. Te dau un... Te dau un pot. Nu dau un... Până aici. Trebuie să am pentru tine. Da, eu nu pot. Acum pot ceva important. Ai, nu te mai mișca. Facă cum n-a zicea Norris. Mi-am dat poison. Wow, ce chestie. Nu ziceam poison dacă dau un ea. Nu mi-a nimerit-o. Uite, dacă pun aici. Vreau să sără ceva lor. Vină la graj. Vină la graj. Vină la graj. Fanta mea. Eu da. Fete. Ciudat. Iha. Ce? Eu știu că nu sunt invizibil. Cam atât a fost pentru asta. Că v-a plăcut. Am lălăit-o. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like. Ne vom vedea data viitoare.